No, Steve. Eddie HD, abonați-vă la canalul lui. Și mai ales la mine, vă rog. Bă. Am minat amândoi, de fapt mai mult el a minat, am stat puțin a scris off camera și vedeți voi ce avem în mână. Și ce are din mână, mai multe, da? Și cam atât ce am mai făcut. Pe aici fermă am mai făcut el, așa, iteme. Da, eu am făcut tot. Da, cam eu am stat la TV. Și acum minăm. Dar pune în pauză cât vinăm, nu? Păi minăm puțin și după mai lungim insula. Vedem ce facem. Eu pun în pauză cât minez. Și că înainte să pornesc eu video, Pauză. minez un emerald. Și emerald se duce exact aici. Și unde e emeraldul, unde e emeraldul? Și astea două sunt verzi. Am ambele. Și vin eu pe aici. Reclamă la Forever alone. Puf, am murit. Cum să? Cade, dă-te, bă, că cade. A căzut. Bun, și am revenit cu cabelul strâns. Da. Bun. Eu cred că o să închid aici. Nu prea mai avem ce face. Ba da, lungim insula, facem ferma de copaci. În 2 minute. Tu faci încă 2 minute? Da, am deja 13. LOL. Edit. Da. Am luat 22 de cabă să fac slab-uri. Da, ok. De ce ai pus fence-ul ăsta aici? Cana geame. Ia uite-l ce frumos e. Nu sparge! E frumos! Nu sparge! Lasă raza soarelui. Hai să-l ajutăm să crească. Poate facem ceva greșit în dată. O căzut! Sar după el. Cade! Nu căzut ce pice nu Știu, dar mi-a căzut slab-ul din mână. Aoleo, ce tragedie. Da, știu. Sărăcuțul avea vise foarte multe și foarte frumoase. Vai, nu vreau știu. Vrea să stea și el ca celelalte slaburi de cobblestone aici, ca să le călcăm noi să le călcăm. Poate fix de cool. Sărăcuțul. Pe ochi, între ochi, mă. Îi dădeam un dos de pișor. Stai cât mai am? Încă 43 de minute până se uploadează primul episod de Minecraft. Primul episod de Minecraft, da. Bă, Dobrin. Bă, stai, mă, lasă-mă, dracu, să fac. Du-te în partea cealaltă. Hacker. Hici. Ai terminat cobblestone-ul? Da. Eu mai am Lasă-mă! Poate că de-ai. Încărare, sclavule. Ce faci? Nu, bă! Bă! I-am făcut doar o glumiță, nu. Eu îți minez în mina ta. Nu, mas. Bine, m-am răzbunat. Uite-te la mina ta. Uite-te la mina ta. Uitați ce mină frumoasă are. Are
Pe sună puce. Puce a. Pe Termin. sună puce. Termină că eu încă filmez. Păi și eu ce fac? Hai, Gipu. Puce, bă, și nu. Mai facem un Warface? Și dacă n-ai chef să-l abladezi azi, îl abladezi mâine. Wow, am aruncat un slab în voi. Pică. Mersi de emerald. Du-te, bă, de aici! Ce bătaie, man. Vezi dacă vin eu, vezi ce pică. Mină. Gata. Mină. Uite, sapling. Mină închisă. Bine, turn one. No! No, bun, deci da, hai, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați like, share, să vă abonați dacă încă n-ați făcut-o. Dar sper că ați făcut-o. Și da, bye bye. Bă, eu n-am terminat. Eu mai am 6 minute. Mai fac până la 9 minute. Și nu mai vorbești nimica cu subscriberii tăi. Hai, bă, m-am speriat aici. Bă, ce bine mă aud pe video, ce bine mă aud. Parcă nu mai am copilaj de la. Salut, eu sunt Jerry. Hai, baby! Bă, termin-o, bă. Ștefanic Ștefanică Xdelică. Nu s-a mai abonat niciun. Bă, ce nesimțiți. Da, bă. E atât de hardcore să facem abonați. Da, nu înțeleg de ce. Frații, petardă. Adică doar cu, măcar dacă ai lua niște, nu știu cum să zic, Ia, promovări. Hai vedem ce-a făcut Edi pe Minecraft. M-au bine? Adică în video. Ce troll m-am auzit. Eu sunt Ștefan. Ce troll am fost. Știi că eu încă fac video, nu? Nu știu. Și tu te uiți la un video când fac video? Te uiți la un video de-a meu când fac eu video. Da. It is okay. Five Nights at Freddy. Abia aștept să-mi iau calculatorul acela nou și Blue Yeti-ul. 100% iau Blue Yeti-ul. Să mă auziți, dracu, mai bine, că acum mă aud că naiba. Pentru că am un microfon de căcat. Oh! Ștefan e fanul meu numărul 1. Da, crezi tu. Ștefane, nu mai minți, frațioare. Bă, alege, ori fan, ori frate. Frunza forever alone. Deci ăsta e titlul, bă. Hai că vreau să văd cum. Ăsta e titlul. Ăsta e titlul. Nu e hit. Ceaușescu n-a murit. Bă, Blue Mumi sunt alte. Îi în mapa, altă mapă? Da. Și cam atât a fost și pentru azi. V-aș ruga să-mi dați un like, share și subscribe și un subscribe dacă încă n-ați făcut-o. La revedere!